În acest material filmat este fratele Thomas Fisher și aici e un tânăr care are probleme de sănătate. Să vedem ce zice fratele Thomas. Zice că are probleme cu spatele acest tânăr și fratele Thomas se va ruga pentru ca durerea de spate să părăsească pe acest tânăr în tricou roșu. Are durere de spate din cauza unui accident de mașină și durerea nu mai pleacă. Deci așa se întâmplă când se accidente mai grave. Bun. Știți ce? Ai câine. Deci, dacă vrei să-l pui pe câine să stea jos, îi poruncești autoritativ. Stai jos, șezi. Și mai explică fratele Thomas că și durerea face la fel. Trebuie să poruncești cu autoritate durerii să plece din trupul tău. Și cu durerea. Durerea înțelege autoritate. Eu am să scot acea durere afară din spatele tău, doar uitându-mă cu autoritate la el, prin credință. Deci se uită la autoritativ la acest durerea care este în spatele acestui tânăr și întreabă ce se întâmplă acum, ce simți la spatele tău. Simți ceva? Simte o furnicătură. Fă așa. Fă așa. Cineva trebuie să mă ajute, mă face glume. Tânărul, cum te simți? E dulce durerea? Durerea pleacă chiar acum. Caută durerea, este acolo. El se simte ușor, tânărul se simte ușor. Deci când puterea lui Dumnezeu este peste tine, vine peste tine, simți o ușurare. Deci, tânărul a fost vindecat de durerea de spate. Și aici fratele Thomas scrie că acest tânăr trebuie să se lase de droguri, să se pocăiască. Dar fratele Thomas spune că el n-a fost acolo ca să mustre păcatul lui, ci a fost doar ca să se roage pentru vindecarea lui. Și Duhul Sfânt îl va convinge pe tânăr că trebuie să se lase de păcat. Și fratele Thomas a fost acolo să-i demonstreze că Isus este real și Domnul Iisus vrea ca cel tânăr să urmeze calea lui, calea credinței în Iisus Hristos. Amin. Da. Slavă Domnului. Aleluia. Și spatele tău te doare? Mă uita la durere și durerea a plecat. Ce se întâmplă? Mă simt mai bine, nu mai mă doare. Aleluia, slavă Domnului. Deci, cu o privire, fratele Thomas Fisher a scos durerea din spatele acelui tânăr. Acum râd de bucurie. Amin. Amin.